Inflația în zona euro ajunge la un nou all-time high. O să discutăm și despre Coinbase și ce decizii ia acest exchange american. Ne uităm puțin la piață, facem un market update, ne uităm să vedem unde ar putea merge Bitcoin-ul. Haideți să intrăm direct în pâine. Market cap-ul total al spațiului cripto este la 924 de miliarde de dolari, volumele sunt la 40 de miliarde de dolari. BTC-ul pe la 370 de miliarde de dolari, peste 19.000, puțin mai bine, Ethereum 1.314, 160 de miliarde de dolari, de pildă BNB-ul 43 de miliarde de dolari, XRP-ul 23. În continuare suntem într-o stare efectiv, putem să spunem, de moleșeală. Îi plictiseală mare în piață, nu putem să zicem că avem moveri semnificativi. Ok, Toncoin 13% în ultimele 7 zile, dar de pildă în ultimele 24 de ore 1,68%, R-ul la 55% a avut o corecție, da, în ultima zi de la 56% am fost pe un micuț bottom, deci vorbim strict de astăzi la 54 de dolari, chiar mai jos, 53,9. Volumele au scăzut și ele, market cap-ul R-ului se apropia de 1,4 miliarde, dar acum vedem că din nou se străduiește să reziste în zona de 1,3 miliarde de dolari. Înainte să începem să vorbim despre inflația din zona euro, care atinge all-time high-ul de 9,9% și despre deciziile celor de la Coinbase care implementează tranzacții fără comisioane pentru a crește accesibilitatea USDC-ului. O să vedem mai exact despre ce e vorba. Vreau să vă uitați la acest tweet. Wall Street este singurul loc în care oamenii merg cu un Rolls Royce pentru a primi sfaturi de la cei care iau metrou. Mi se pare priceless. Nu știu câți oameni l-au înțeles, dar sunt curios cum înțelegeți dumneavoastră, comunitate, această zicală. Hai să ne uităm puțin și la BTC. Cam așa arată, am avut un micuț crash, o micuță corecție până în această zonă, 18.600 aproximativ, după care am avut un micuț bounce peste suportul de la 19.000, da, inițial când am fost aici sub, foarte mulți au crezut că acest suport poate să vină ca o rezistență, însă este confirmat din nou ca un ca fiind un suport. M-aș aștepta, cum v-am spus și în urmă cu 2-3 zile, la un bear market relief rally. M-aș aștepta la BTC să ajungă măcar până în zona de 19.500, să atingă rezistența de la 19.500, din nou să retesteze suportul de la 19.000 și ulterior să mergem în zona de 19.800, poate chiar 20.000 și să transformăm această, această rezistență într-un suport. Da, după cum bine vedeți și dumneavoastră, avem instalată aici o zonă de acumulare și probabil o să avem o primă distribuție în această zonă, urmată din nou de o zonă de acumulare și probabil o ușoară distribuție aici și una mai interesantă în această zonă. Așa că ochii și pe altcoin-uri, pentru că știți bine că sunt foarte influențate de Bitcoin. Mai departe, vă spuneam de inflația din zona euro, care atinge noul all-time high de 9,9%. Ultimele luni au fost caracterizate de rapoarte cu un număr ridicat de inflație și titluri care sugerează o incertitudine macroeconomică continuă. Știm bine lucrurile acestea. În consecință, țările sunt împinse într-o recesiune tehnică. Acum, majoritatea cred că lucrurile s-ar putea cu anul acesta să se amelioreze. Eu zic că lucrurile, începând cu anul acesta, sunt de-abia la început și s-ar putea să se agraveze în decursul lunilor următoare și poate chiar începând cu următorul an. Adică nu vreau să vă demoralizez niciun fel, nu, nici de cum.
Vreau doar să fim realiști. Dacă aveți o părere diferită, puteți să lăsați în comentarii și să o discutăm. Pentru asta am creat și această comunitate. Încerc în fiecare zi să mă uit peste știri care mă atrag și să le dezbatem împreună, nu doar să le citim. De fapt, așa a fost cazul majorității celorlalte țări europene. Cifrele pentru Italia au fost publicate recent. În același timp, rata de modificare a indicelui prețurilor de consum italian pentru întreaga națiune a fost de plus 0,3% lunar și de plus 8,9% anual, de la plus 8,4% în august. Același lucru a rămas neschimbat față de estimarea rapidă. Vârfurile inflației din zona euro. Datorită condițiilor actuale agitate din țările membre individuale, cifrele inflației din zona euro au înregistrat o înclinare bruscă. Conform celor mai recente date publicate, cifrele au atins un nivel maxim de 9,9% în comparație cu 9,1% din august. Deci inflația vedem că crește. În România suntem campioni. De pildă, uitați-vă, dacă nu mă credeți, prin magazine când mergeți să vă mai cumpărați una alta. Chiar astăzi cred că am fost până la Profi și m-am uitat la un deodorant undeva de la Dove sau Nivea, nici nu mai știu ce am luat. Cred că era undeva la 25 de lei, adică... Da, cam asta zice totul și în urmă cu câteva luni, cred că luai pe la 14 lei, 15 lei în sfârșit, deci inflația ajunge la cote alarmante, îngrijorătoare. În septembrie, cea mai mare contribuție la rata anuală a inflației din zona euro a venit din partea energiei, plus 4,19 puncte procentuale, ok, urmat de alimente, alcool și tutun, plus 2,47 PP, servicii plus 1,80 și bunuri industriale neenergetice la plus 1,47. BCE a recunoscut că recent că zona euro se confruntă cu riscuri severe pentru stabilitatea financiară. Într-un avertisment fără precedent, instituția le-a spus băncilor să se pregătească pentru turbulențe financiare cauzate de scăderile uriașe ale investițiilor și de potențialul dezastru pe piața imobiliară. De ce potențialul dezastru pe piața imobiliară? Pentru că piața imobiliară este în plină efervescență. Bine, mai ales în România. Piața imobiliară este singura care încă rezistă foarte bine, pe lângă toate celelalte piețe. Dar s-ar putea să nu mai reziste nici în următoarea perioadă foarte, foarte mult. Euro s-a slăbit și el simultan, moneda a scăzut recent la un minim de 20 de ani, în ciuda recuperării ușoare observate în ultimele 2-3 zile, aceasta continuă să rămână sub un dolar. Da, din păcate vedem că euro a scăzut extraordinar de mult, deja știați și dumneavoastră aceste lucruri. În ciuda incertitudinilor care se profilează peste tot, companiile cripto s-au îndreptat spre regiunea europeană. Coinbase a anunțat pe 22 septembrie că s-a înregistrat la Banca Centrală a Țărilor de Jos. Deci, conform înregistrării menționate, firma este acum prezentată ca furnizor legat de servicii cripto în regiune. Și că tot discutam de Coinbase, merge mai departe, care implementează tranzacții fără comisioane pentru a crește accesibilitatea USDC. Coinbase este una dintre cele mai vechi exchange-uri de criptovalute din lume. A fost înființată în 2012 și are proprii săi fani. În fine, traducerile din engleză în română câteodată sunt destul de distorsionate, dar încerc să fac lucrul acesta ca să ne fie mai ușor la toți. De asemenea, schimbul exchange-ul s-a dovedit a fi primul care a deschis calea pentru numeroși fanatici cripto. De asemenea, are mai multe produse, inclusiv wallet-ul Coinbase, care se adresează milioanelor de utilizatori. Monedele stabile au propria lor bază de fani distinctă, USDC, USDT și BUSD par să rămână în vârful jocului. Cu toate acestea, Binance, atenție, a decis recent să elimine toate monedele USD, inclusiv USDC, TUSD și USDP. De asemenea, bursa a convertit automat depozitele în BUSD. După aceasta, cota de piață USDC a scăzut. De asemenea, deoarece Binance a avut o majoritate a volumului în USDC. Era clar că odată ce acești exchange-uri de la Binance avea să câștige validitate în piață, tracțiune și să fie considerat cu adevărat un exchange puternic, dar fiindcă acum este cel mai puternic exchange din lume, avea cumva să elimine și să rămână cu, de pildă cu BUSD-ul, da? Pentru că
având mai mult, dacă elimini anumite stablecoin-uri, practic precum USDC și cele enumerate anterior, practic tu câștigi volatilitate pe stablecoin-ul tău, cum ar veni, și atunci BUSD, Binance, USD, moneda stabilă, da, folosită de exchange-ul lor în mare parte, câștigă teren, da, volume mai multe, comisioane mai multe, bani mai mulți. Pentru cine? Păi pentru Binance, logic. Da, Coinbase, ca să ajute la îmbunătățirea accesului internațional USDC, subliniază că adoptarea USDC în alte țări a fost mai puțin în comparație cu SUA și principalul motiv pentru aceasta sunt taxele mari pe care utilizatorii trebuie să le plătească pentru conversia monedei locale, și pentru a reduce această barieră și pentru a îmbunătăți adoptarea internațională, Coinbase a anunțat tranzacții cu comisioane. E ciudat. Fără Coinbase va renunța la comisioane atunci când clienții cumpără sau vând USDC prin orice monedă fiat pe Coinbase. Ok, cam asta trebuie să fac, nu ca să ajute ei foarte mult, că nu e vorba despre a ajuta, e vorba despre cum putem să facem mai mulți bani. Până la urmă e vorba de milioane, miliarde în joc și nu vorbim de lei, vorbim de euro, dolar. Ok, ei trebuie să câștige teren, trebuie să câștige validitate, trebuie să își recupereze ceea ce au pierdut atunci când au fost eliminați de pe exchange celor de la Binance, care, na, cum am zis, cel mai important exchange la ora actuală din spațiu cripto, trebuie să facă ceva și au ajuns la concluzia că trebuie să renunțe la comisioane. Bine, probabil pentru o anumită perioadă de timp până o să mai câștige validitate în piață. Așa funcționează lucrurile, până o să... Na, ei doresc clar să dețină monopol, interesul lor. Probabil că dacă în 4 ani de zile, de exemplu, să dețină din nou monopolul, o să adauge comisioane. Logic, pentru că există interes de tranzacționare, oamenii sunt obișnuiți cu SDC-ul, hai să adăugăm din nou comisioane. Cam așa funcționează lucrurile. Nu uitați de platforma de copy trading, PrimeXBT, aici puteți să copiați traderi profesioniști. Mie îmi place platforma, consider că e foarte ușor de folosit, puteți să vă depozitați banii din wallet-ul dumneavoastră de Binance. În descrierea acestui clip aveți codurile mele, Robert Grecu, respectiv Robert Grecu 25, da, pur și simplu le dați activate și se activează aici jos, aveți un discount 25% la tranzacționarea pe margin și codul Robert Grecu, pur și simplu, da, puteți să primiți 7% până la 7.000 de dolari dacă vă depozitați lichidități în contul dumneavoastră de PrimeXBT și în primele 24 de ore puteți să primiți până la 500 de dolari. Sunt niște condiții pe care trebuie să le citiți, dar folosind codurile astea și linkul meu despre acestui clip, puteți să primiți acei 500 de dolari. Aici pur și simplu copiați traderii, le dați un follow, mai departe o să puteți să le copiați tranzacțiile și lucrul ăsta poate să vă servească ca un passive income, ca să spun așa. Mai puțin o să fie gata și site-ul nostru oficial, Grecu Capital, încă lucrăm la el, dar o să fie ceva foarte, foarte tare. Aici o să fie cursurile noastre la care lucrăm de o bună bucată de vreme, școala noastră Grecu Capital, care o găsiți de altfel în descrierea acestui clip și da, revenim cu detalii în curând. Vă mulțumesc pentru susținere, dacă ești nou aici pe canal, nu uita să dai un like, un subscribe și să apeși clopoțelul ca să fii notificat atunci când postez și te invit la mine pe Instagram ca să mai povestim, pentru că la story-uri postez lucruri interesante. Nu uita să dai un follow și acolo. Desigur, dacă binevoiești. Mâine ne vedem la un nou clip. Toate cele bune!